eveniment pe care îl pregătim de foarte mult timp. Un eveniment care, desigur, ne-am fi dorit să se desfășoare în format fizic. Ne-am fi dorit să fim împreună cu toții și să împărtășim din tot ceea ce trăim, din gust, din aromă, din miros. Dar, pentru că suntem în pandemie și siguranța noastră este mai importantă decât orice, ne-am reunit în mediul online și salutăm și pe cei de acasă. Astăzi, reprezentanții grupului Alexandrion, vorbim despre cel mai mare producător și distribuitor de băuturi spiritoase și vinuri din România, ne vor dezvălui mai multe despre Alexandrion Flavors Collection, despre această gamă care vă spun sincer că este cu totul și cu totul deosebită, pentru că sunt două arome cu totul și cu totul deosebite. Poate vă fac o dezvăluire personală, sunt și printre preferatele mele. Alexandrion este un brand cu o istorie de mai bine de 20 de ani în România, cu rădăcini foarte, foarte puternic ancorate pe teritoriul țării noastre. Este un brand cu o notorietate generală de peste 95% și top of mind de aproximativ 50%. Deci este un brand pe care cu toții îl cunoaștem. Și a câștigat poziția de lider în categoria sa, poziție pe care și-o menține cu succes de foarte mulți ani. Și atunci, tocmai din această poziție de lider incontestabil, Alexandrion are datoria de a inova și de a inspira întreaga categorie de căreia îi aparține, de a o adapta la trenduri globale. Aceste tendințe globale ne mărturisesc că există un shift al consumatorului către băuturi aromatizate, în special citrice și fructe exotice, către băuturi mai dulci și mai slab alcoolizate, cu un volum de alcool mai redus. Alexandrion Flavor Collection este modul nostru de a răspunde acestor nevoi pe care le-am redat pe temelia unui brand care are deja foarte bine ancorată o identitate și un consumator bine definit. Construim acum un brand nou, o gamă nouă, este o extensie de gamă, de fapt, care completează într-un mod foarte inovator toată tradiția care definește ceea ce reprezintă brandul Alexandrion în momentul de față. Ambele variante din colecția Alexandrion Flavor Collection, Alexandrion Greek Orange și Alexandrion Coffee, au la bază Alexandrion 5 stele. Ce aș putea să vă spun despre Alexandrion Greek Orange este că el este solar, este fresh, este foarte proaspăt. Este un brand care te duce cu gândul la vară, la vacanță și la momente de relaxare. Da? Alexandrion Greek Orange armonizează gustul Alexandrion 5 stele cu suc natural de portocale grecești. Este dorința noastră de a da o notă autentică acestui produs și de a fi cât se poate de unici și de veritabili, motiv pentru care sucul de portocale care se găsește în compoziția acestui produs este adus din Grecia. Alexandrion Coffee este misterios, este energizant, este exotic, dar și foarte rafinat. El armonizează Alexandrion 5 stele cu gusturi de cafea prăjită, cafea măcinată, cu niște note dulci de ciocolată neagră și batoane de vanilie. Care ar fi profilul consumatorului
pe care voi le-ați identificat? În momentul în care am hotărât lansarea acestei extensii de gamă, am gândit și am simțit de fapt că aceasta este o nouă etapă în evoluția mărcii Alexandrion. Da? Și cucerim consumatori diferiți de cei pe care brandul îi are în prezent și generăm noi metode de consum. Și ne adresăm data aceasta unui public dinamic, unui consumator mai tânăr, plin de energie și, foarte important, sexului feminin. De ce v-ați gândit la varianta aceasta de ambalare? Cum a pornit, de fapt, ideea de a îmbina gustul cu sticla aceasta? Conceptul întregului packaging, etichetă, capac, aparține unuia dintre partenerii noștri cu care dezvoltăm în momentul acesta mai multe proiecte de design. Este realizat la Paris. Haideți să vedem cum putem să petrecem acasă, pentru că putem să transformăm până la urmă și propria casă într-un loc de petrecere și să ne bucurăm și de arome intense. Întâlnirea de astăzi reprezintă debutul campaniei de lansare Alexandrion Flavor Collection. Este pentru prima dată când facem acest reveal și am denumit această campanie Alege gustul, portocală sau cafea. Ea este declinată în canalele de digital și de retail și aduce în fața noastră a tuturor un vizual extrem de savuros, aflat în antiteză. Da? Prezentăm cele două arome într-un univers împărțit în două părți egale. Ele se află într-un contrast, dar creăm totuși un context comun. I would like to step one of your questions and to put some more. You said which one of the flavors our friends here prefer. I would like to ask even some things more. If, when you taste it, you liked it, you enjoy it, and if you will repeat it, if you want to try it again. On top of this, I would like to ask you if you will recommend Alexandrion Flavor, either coffee, either Greek orange, to your friends or to your family. Because so far, in order to be honest with you, we have taken a very good feedback from our customers, and it matters a lot for us.
prior we start to do marketing, we need to have our consumers and customers' feedback. Regarding our strategy, I would like to start with availability. Given the fact that Alexandrion Flavor Collection is based on a very established, well-established brand, a strong brand in the market, was a little bit easier to penetrate in the market. So far we have managed and we have achieved distribution in all relevant channels, either modern trade channels, in big retailers, in traditional trade channel, and of course e-commerce, online channel. And don't forget that we have already available in Iconic Drinks.shop, our online channel. Thank you very much, Panayotis. It's very good for us to find out that we can find Alexandrion Flavor Collection everywhere. Yes. And of course, we are not stopping here. We are continuing to expand our distribution, and not only in Romania, but we are targeting also in other countries. Who are the main competitors on the flavored drinks segment and how it is collection positions on the market? Corneliu, I think that you can help us with this answer. Actually, with these two launches, we are going outside the brandy category. As Simona rightly measured, we are probably the only ones doing a spirit drink with real orange juice. We looked on Google, we didn't find anybody else. There are other producers who do coffee flavors, but not with real orange juice. So we are going outside the say dark spirit category, and our competitors are also flavored vodkas, and because it can be consumed in shots, and as well spiced rum and other drinks that compete in the cocktail occasion. Ca o mărturisire personală, după ce am văzut atât produsele aici, avem aromele care ne îmbie aici în spate de la cocktailurile pregătite de Alin, avem și videourile pe care le-am urmărit puțin mai devreme despre cum putem de altfel să ne simțim bine, indiferent de mediul în care ne aflăm, mediul online, putem să facem o petrecere oriunde. Vă lăsăm în atmosferă de petrecere în continuare cu un moment muzical și să încheiem tot așa într-o notă de voie bună, cu o energie pozitivă și să avem o zi bună în continuare. Mergem direct să gustăm băuturile, mergem direct să ne cumpărăm, să avem acasă stocul pregătit, cele două produse din Alexandrion Flavor Collection, dar în continuare haideți să o ascultăm pe Joe. Salut, eu sunt Joe, iar el este Vladimir și vă mulțumim că ne-ați primit virtual în casele voastre. Suntem aici pentru că am acceptat bucuroși invitația Alexandrion de a sărbători lansarea celor două noi arome de portocale și de cafea. Și v-am pregătit două piese care se potrivească perfect cu aceste arome. Iubirea noastră e ploaie de vară și ne ține doar o seară, dar ne-a ales pe noi. Cum a venit ea doar ca să dispară. Ea ne minte, dar ne leagă. Sunt eu de vină că am visat și mereu am vrut mai mult. Sunt eu de vină pentru amândoi. Uită-te unde am ajuns. Tu ești de vină pentru seara aia. Ești vinovat că m-ai făcut să cred în dragostea pe care am dorit-o.
dar pe care nu am să o înțeleg. N-ar fi durut atât dacă tu mă mințeai, sau să fii uitat de tot ce-mi promiteai. Îmi pare rău de tot ce-am fi avut, dar nu te-am crezut când spuneai: iubirea noastră e ploaie de vară și ne ține doar o seară, dar ne-a ales pe noi. Cum a venit ea doar ca să dispară. Ea ne minte, dar ne leagă pe amândoi. Și focul tot arde, oricât de mult aș vrea să-l sting, parcă nu se poate. Când te simt aproape, sunt vise în noapte. Când îmi spui ce vreau să aud, mă iei în brațe și atât. Nu-mi doresc nimic mai mult. N-ar fi durut atât dacă tu mă mințeai, sau să fii uitat de tot ce-mi promiteai. Îmi pare rău de tot ce-am fi avut, dar nu te-am crezut când spuneai: iubirea noastră e ploaie de vară și ne ține doar o seară, dar ne-a ales pe noi. Cum a venit ea doar ca să dispară. Ea ne minte, dar ne leagă pe amândoi. Iubirea noastră e ploaie de vară și ne ține doar o seară, dar ne-a ales pe noi. Cum a venit ea doar ca să dispară. Ea ne minte, dar ne leagă pe amândoi. Caută-mă în mare, simte-mă în nisip. Caută-mă prin stele până la răsărit. Caută-mă în mare, simte-mă în nisip. Caută-mă prin stele. Totul începe cu un hello și un zâmbet, un pahar, un ring, un DJ și un cântec. Un, doi, stâng drept, un, doi, stâng drept. Fă-mă să nu plec, spune-mi ce vrei, pune-mi idei în cap și în suflet. Dar ritmul se rupe și după un sărut, în seara asta dacă vreau ești un necunoscut. Recunosc, nu vreau să te opresc, că vara asta mi-am promis că nu mă îndrăgostesc. Caută-mă în mare, simte-mă în nisip. Caută-mă prin stele până la răsărit. Caută
vara asta mi-am promis că nu mă îndrăgostesc. Caută-mă în mare, simte-mă în nisip, caută-mă prin stele până la răsărit. Caută-mă în mare, simte-mă în nisip, caută-mă prin stele până la răsărit. Caută-mă, caută-mă, că nu te ia somnul, caută-mă tu. Caută-mă tu. Caută-mă, caută-mă, că nu te ia somnul, caută-mă tu. Caută-mă tu. Caută-mă în mare, simte-mă în nisip, caută-mă prin stele până la răsărit. Caută-mă în mare, simte-mă în nisip, caută-mă prin stele până la răsărit. Vă mulțumim că ați fost alături de noi. Ne-a făcut plăcere să cântăm alături de voi, inspirați de noile arome Alexandrian Flavors, portocale și cafea. Cheers!